grupul Cristal Top Dance din Cluj-Napoca, Rareș și Ioana Olosutean. Imediat spatele lor, reprezentanții clubului Apollo din Târgu Mureș, conduși de profesorul Soche Istvan, apoi clubul Florin Bistrița, condus de marea doamnă Dorica Budușan, Topaz Alba Iulia, antrenor Vlad Vasile, o trupă de la Casa de Cultură din Sebeș, condusă de Carmina Albu și, bineînțeles, Garopița Cugir preluată, acum de Mariana Coroană. Așa. Ei sunt cei care vor concura efectiv în fața dumneavoastră. Dar pentru că nu s-a văzut competiție fără juriu, dați-mi voie să vă prezint juriul Memorialului Maria Petrea. Arbitru 1, Soche Istvan de la Apollo Târgu Mureș. Deja în sală, Maria Petrea este înlocuită astăzi aici de fiica sa. Carmen Petrea Watkins, arbitru 2. Arbitru 3, Raluca Munteanu de la Floris Bistrița. Arbitru 4, Mariana Coroamă de la Garofița Cugir. Arbitru 5, Rareș Olosutean de la Cristal Top Dance Cluj-Napoca. Observator federal Florica Budușan, Floris Bistrița. Undeva în spate, ocupându-se de problemele de secretariat, Mariana Olosutean de la Cristal Bistrița, Târgu Mureșu și, în sfârșit, cei care vă vor demonstra ce înseamnă dansul la adevărata sa valoare, cei din Cluj-Napoca, Rareș și Ioana Olosutean. Acum dați-mi voie să o chem alături de mine o fetiță din 6-11 ani și trecem la dansul standard, vals lent, cu numărul 1, perechea Andrei Dubinski, Laura Todică de la Topaz Alba Iulia. Numărul 2, Daniel Marica și Andreea Vlad de la Floris Bistrița. Numărul 3, în concurs, Gabriel Nicolae Olaru și Raluca Paștiu, Garofița Cugir. Iar numărul 4 este purtat de perechea Mate Jolt, Jenghel Timea de la Apollo Târgu Mureș. O să rog și pe arbitrii să fie pregătiți. Arbitru 1, domnul Soche Istvan de la Apollo Târgu Mureș. Arbitru 2, Carmen Petrea Watkins. Arbitru 3, Raluca Munteanu, Floris Bistrița. Torn apart, you call up to a country and you whisper to those in pain. Now you belong to heaven and the stars spell out your name. And it seems to me you live your life like a candle in the wind, never fading.
Now your smile, the torch will always carry for our nation's golden child. And even though we try, the truth brings us to tears. All our words cannot express the joy you brought us through the years. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never fading with the sun setting, when the rain set in. And your footsteps will always fall here along England's greenest hills. Your candles burn out long before your legend ever will. Goodbye, England's rose. May you ever grow in our hearts, where the grace that placed itself where lives were torn apart. A fost așadar perecle din categoria 7-11 ani, valsul Len. Vom pregăti acum valsul vienez pentru aceleași perechi, dar înainte vom trece în revistă considerațiile jurului privind valsul Len. Ceea ce veți vedea nu sunt note afișate, ci este locul pe care fiecare membru al juriului îl vede pe reprezentantul sau pe concurentul, respectiv perechea concurentă. Așadar, pentru perechea 1, Andrei Dubinski, Laura Todică, arbitrul 1, locul 4, arbitrul 2, locul 4, arbitrul 3, locul 4, arbitrul 4, locul 4, arbitrul 5, locul 3. Pentru perechea Daniel Marica, Andreea Vlad de la Floris Bistrița, arbitrul 1, locul 2, arbitrul 2, locul 2, arbitrul 3, locul 1, arbitrul 4, locul 1, arbitrul 5, locul 1. Perechea Gabriel Nicolae Olaru, Raluca Paștiu de la Garofița cu Gir. Arbitrul 1, locul 3, arbitrul 2, locul 3, arbitrul 3, locul 3, arbitrul 4, locul 2, arbitrul 5, locul 4. Și pentru perechea cu numărul 4, Mate Jolt, Jenghiel Timea, Apollo Târgu Mureș, arbitrul 1, locul 1, arbitrul 2, locul 1, arbitrul 3, locul 2, arbitrul 4, locul 3, arbitrul 5, locul 2. Mulțumim și cred că putem să trecem la valsul vienez. Aceasta a fost bucățica de vals vienez, care trebuie de asemenea apreciată de arbitri în timp ce copiii își trag sufletul și se pregătesc pentru quick step. Dar să vedem cum au văzut arbitrii poziționarea concurenților după valsul vienez. Perechea cu numărul 1, Andrei Dubinski, Laura Todică,
Arbitrul 1, locul 4, arbitrul 2, locul 4. De fapt, cred că nu mai trebuie să spun nimic. Absolut toți arbitrii sunt cu locul 4 afișat pentru perechea numărul 1. Perechea 2, Daniel Marica, Andreea Vlad, arbitru 1, locul 1, unanimitate și aici, locul 1 văzut de toți arbitrii pentru perechea cu numărul 2. Pentru perechea cu numărul 3, Gabriel Nicolae Olariu, Raluca Paștiu, de asemenea unanimitate, locul 3. Pare să că aici s-a decerat ceva mai simplu. Locul 2, prezentat de toți arbitrii pentru perechea cu numărul 4, Matejol Jenghel Timea. Dacă mai rămâne un hop de trecut, e vorba despre quick step, un dânsuleț pe la care invităm chiar acum de concurenți.